Bine ați venit în Suedia! Willkommen to Sverige! Kungsleden. Aici începe oficial traseu, prima zi. Sunt entuziasmat. Este sâmbătă, așadar, haide să parcurgem împreună Kungsleden, drumul regelui, mai bine de 400 și ceva de kilometri prin sălbăticia Laponiei din Suedia. Fraților, am ajuns în Copenhaga, în Danemarca, la un pod distanță de Suedia. Am găsit un ambalaj de, așa trebuie să fie, de cheeseburger și facem autostopul pentru că pornim spre Laponia. Vrați în baftă! First ride from Copenhagen going to Malmö with Dennis from Turkey. Actually, see, he's a Kurdish and teşekkür. Thank you so much. Spas. Spas. We're crossing actually one of the longest bridges in Europe, and it's at one point it goes also underwater. Neața, dragilor, din Malmö, din Suedia. Am dormit la cort, undeva retras într-un porculeț și se pare că sunt într-un cartier al imigranților. Am ajuns într-un supermarket arabesc și mi-am luat chestii destul de ieftine, lipi și o să iau un mic dejun cu iaurt. Și niște biscuiți, mi-am luat conserve, niște supe, mortadela, niște dulceață de gutui, iar ton, clementine, ieftinache. Mai trebuie să găsesc niște gaz, pentru că n-am avut voie în avion, așa că cam atât. Poftă mare! Sunt pe o străduță din centrul Malmöului și am avut baftă să găsesc un magazin de munte și mi-am găsit, gaz. Și sunt gata de autostop spre Van Helsing. Nu e Helsingborg. Și apoi Göteborg în suedeză. Luați în baftă! And when I was thinking to myself that it's a bit difficult to hitchhike in Sweden with the locals, well, Jonathan stopped and we go together to Halmstad. Yeah. Thank you so much. It's all good, man. Tack så mycket, right? Yeah, that's correct, actually. Good. Yeah, nature here is very beautiful and parties in the country. Râul Iota, probabil după el și-a luat numerele și oraș Göteborg. Göteborg, I started hitchhiking with Frederick, a local who is going actually north. I was so lucky. Neața, dragilor, a trecut așa mult timp de când am mai dormit în mașină. Am avut o zi atât de lungă, dar totodată o baftă enormă. Am ajuns la locul de unde se începe Kungsleden, traseu pe care îl voi parcurge timp de o lună, timp de 400 de kilometri. Deci din sudul Suediei am ajuns la Göteborg într-o zi și din Göteborg într-o zi doar 2 mașini. Am străbătut, cred că mai bine de 1000 de kilometri. Nu mă așteptam, dar am ajuns ieri la 4:30 și o să începem un nou traseu. Matthias, he's the guy who offered me one of the longest lift in Sweden. Thank you! O să fie un fel de Camino de Santiago sau un fel de Via Transilvanica, numai că în nordul Suediei, în Laponia, mai frig,
mai cu puțin întuneric, ceea ce o să fie fain. Localitatea în care mă aflu se numește Hemavan și am ales să fac traseul de la sud la nord, de aici până în Abisko. Vreau să-l parcurg pe tot. Asta înseamnă vreo 400 și ceva de kilometri, între 20 și 30 de zile. După cum știți, eu sunt mereu cu cortul, așa că nu o să fie o problemă de data aceasta. Există locuri de campat, există și căbănuțe, bineînțeles, mult mai scumpe, dar cu cortul, mai ales în Suedia, în patria campingului liber, o să mă simt ca la mine acasă. Și dacă vedeți aici, Kungsleden, așa se numește traseul, se traduce drumul regelui. Drumuri bune, cale bună și fie fain. După Via Transilvanica, în România, e drumul regelui în Laponia, Suedia. Un mic dejun pe cinste înainte să plec. Mi-au niște iaurt, niște cereale și suntem gata. Pofta! Därför Salma, det är bra att gå söder till norr så blir det liksom. Alltså anledningen till varför detta är en naturlig start är egentligen att snösmältningen sker ju snabbare här. Kungsleden, aici începe oficial traseul, prima zi, sunt entuziasmat și așa cum și pe Camino există un salut Buen Camino și aici se spune Good Tour, adică un drum bun, drumețule, cale bună, fain că au și cântar. Poți să vezi cei care în spate, al meu are vreo 20 și ceva. Mi-a fost frică să-l cântăresc pentru că i-am luat mâncare să tot fie. Există locuri de unde mai poți cumpăra, dar bineînțeles mult mai scump pentru că nu găsesc supermarketuri, așa că mi-am făcut provizii bune să am. Natura, sunt sigur că o să fie superbă. Vremea sper să țină cu mine. Deocamdată e mai mult decât extraordinară. Nu plouă, e plăcut, cale bună, good tour. Traseul se poate face atât vara cât și iarna. Iarna, bineînțeles, pe schiuri, dar e o rută alternativă. Noi, bineînțeles, legem pe cel de vară, de picior și ne așteaptă vreo 400 de kilometri. Să vedem câți voi face în fiecare zi. În general, din câte am citit, din câte am auzit, e un traseu accesibil tuturor, numai că trebuie să fii pregătit oricăror condiții meteo, doar suntem în nord, așa că oricând poate să schimbe vremea subit și pe munți chiar să și ningă. Vreau să fac și niște abateri cumva de la traseu, niște rute opționale în care să urc niște munțișori, munticei, cei drept pe traseu. Voi întâlni și cel mai înalt munte din Suedia. Nu sunt foarte înalți munții de aici, ca și cei din Marea Britanie, sunt munți hercinici foarte vechi, cei mai vechi din Europa, la fel ca munții Măcini. Așa că nu sunt foarte spectaculoși, nu sunt ascuțiți cum sunt Alpii, dar cu siguranță doar fiind munți au ceva special. Momentan coincid cele două trasee de iarnă și de vară, vedeți semnele, iar aceste X-uri roșii le-am văzut și prin alte părți, sunt marcaje de schi. Pentru că vom întâlni multe mlaștini, smârcuri, teritorii umede, avem parte de astfel de potecuțe de lemn. Ne vom întâlni destul de des. Da, și aici se despart
urmăm traseul de vară și acolo X-ul o ia către traseul de iarnă. Vara în Laponia, tarariratam, tarariraram, tarariratam, tarariraram, tarariratam, tarariraram. Niște fructe de pădure tipice de pe aici, cloudberry în engleză. Încă nu sunt gata, dar cam așa arată. Se face și gem înghețată. Da, încă nu sunt făcute. Da. Bune, am văzut și ciupercuțe. Se văd râuri, mici lacuri, munți cu un pic de zăpadă. Super! Îmi place! O stație de schi. Se ajunge cu telescaunul, pornesc. Poate și cicliști. Mulți fac traseul ăsta invers, din nord, din Abisko, până în sud, dar așa cum îl fac eu, o să fie așa din ce în ce mai spectaculos. Hei! Hej! Hallå! Man har inte sett mycket skratt på fjället. Hej. Ca și în Islanda, apa e extrem de bună, dar oricum suntem în natură, la munte, în apă de izvor. Se cam adună norii. Acu e soare, acu e norat. Trebuie să fii pregătit pentru orice. Vitterskalet este prima cabană, totodată cu magazin, în drumul spre Abisko. Și ne urează bun venit! Gata, am ajuns. Mi-a luat aproape 3 ore, vreo 2 ore 45, pe o distanță de 10 km. Au fost mici urcușuri, coborâșuri, dar deloc dificil. Tocmai de aceea propun să merg mai departe, poate către următoarea cabană. Dacă sunt cam 400 de kilometri în total, mă gândesc să fac așa în medie cam 20 de kilometri pe zi, dar bineînțeles depinde de diferența de nivel și se poate înopta aici dacă faci rezervare și dacă bineînțeles plătești. Pentru o sumă mai mică se poate și campa lângă, dar gratis de asemenea se poate campa și natură, ceea ce voi alege și eu, poate tot așa de-a lungul unui râu, să am apa alături. Aici sunt și niște WC-uri clasice, WC-urile din fundul curții și asta e, mergem mai departe. Facem o mică pauză, halim ceva. 12 km. Și sunt la jumătatea distanței. Mai am încă alți 6 km până la refugiu unde îmi propusesem să ajung. Sau lângă care, aproape de care, vreau să campez. Ei se numește Sitterskalet și până la Sitterstugan, da, mai sunt 6 km. Deci tot cu Sitter probabil e
munticelul ăsta. Sunt închise refugiile astea, nu e nimeni aici. Probabil vor fi ale salvamontului, nu știu. Vă place locul? Am văzut de aici Căbănuța, nu mai e mult. Poposesc aici la noapte, lângă râușor, liniște, frumos. Mi-am pus cortul, pus apa la încălzit, așa că am profitat de pârâiaș să fac și o baie scurtă, să și gătesc. Mă așteaptă cină cu tortellini. Am prosopul la uscat, profit de soare, e cald și bine. De asemenea, am un mic panou solar să mă încarc telefonul, undeva pe acolo. Și am făcut 2 în 1, o zi încărcată, frumoasă și sper că așa cum am început să și continui. Să țină vremea cu mine și sper ca și voi să fiți alături de mine cu un like, un subscribe, aștept mesajele voastre. Nu știu câtă lume din România a auzit de traseul ăsta, de drumul regelui Kungsleden din Suedia, dar pentru suedezi e cel mai popular și, din câte am citit, e unul dintre cele mai populare drumeții din Europa. Am auzit cei drept vorbindu-se și franceză, germană pe traseu, dar cei mai mulți sunt localnici și e destul de popular, mai ales că e vară, e frumos, e vacanță. Vă aștept și pe voi, pentru că e, într-adevăr, spre deosebire de Camino de Santiago și Via Transilvanica, este un traseu care trece aproape numai prin natură. Din când în când am înțeles că vor fi și anumite sate, dar cel mai multe așa, munte și ai lacuri și pârâiașe, e frumos tare. Toate cele bune și continuăm mâine!